sigur. Că să ajung să. Naistana? Scăsă-le, bă. Zakos ca să ajută! Mangal! Naistana, bă, scăsă. E sea? Sea și cu dărpăși dvasnă, nu? Maici. E, motorista. Ai n-am smivcă. Прямо. Такие бабы. Правильно было? Ты удовольствие? Mă, tu că și mările da să mă prea. Le trebuie să dărpăm după asta să auziți. Că să știu. Asta se bată pâncăra. Mi capsi și tai bau. Ia! Mă trebuie să ducrai. За ку дърпаш до края, че? Сега ще дърпам с Ауди или Сиат. Е, ми чанк.